dar uneori pentru că am fost prea ocupat, alteori pentru că am fost prea leneș, n-am făcut. Thank you, Professor Țărău. Ion Rațiu's diary between 1940 and 1989 and the publication of the said diary was an idea that was raised by Nicolae 4 or 5 years ago to me and asked me to become involved in the publication. I didn't do it on the spot, either because I was too busy or too lazy, but I didn't do it. Dar anul trecut Nicolae mi-a adus aminte de proiect și de asemenea mi-a menționat un lucru care îmi scăpa, și anume că în 2017 se fac 100 de ani de la nașterea lui Ion Rațiu și dacă nu ar trebui să reluăm proiectul, ceea ce mi s-a părut o idee excelentă. However, last year, Nicolae mentioned again the project, the publication project, as well as the fact that in 2017 there would be 100 years from the birth of Ion Rațiu, and that this project should be taken up. Ceea ce înseamnă că, practic, în următorii ani vom avea publicul, cititorul va avea la dispoziție următoarele volume ale jurnalului până în 1989, care credem noi că vor fi un total de 6 sau 7. And in the next years, the public is going to have access to the following, the next volumes covering the years up to 1989. We think there are going to be 6 or 7 volumes. Editarea jurnalului este o adevărată provocare din mai multe puncte de vedere, nu numai pentru că textul este deosebit, este bine scris, este interesant, aduce în prim plan personaje care au contat nu numai în istoria exilului românesc, dar în istoria recentă a României. Descrie evenimente puțin descrise în alte lucrări memorialistice sau în documente, ceea ce, bineînțeles, oferă o bogăție de informații pentru, nu numai pentru istorici, așa cum spunea și domnul Țărău, care nu mai pot să evite această lucrare, dar, în general, pentru cititorul din România care dorește să se informeze despre acest subiect. The editing of the diary is extremely challenging, and not only because texts are special and very interesting, but because it also presents personalities in exile or remarkable figures of recent history, also events that are less presented in other documents. The diary is rich in information not only for historians, as Professor Țărău mentioned, but also for the Romanian readers who would like to know more about the topic. Când am început să editez jurnalul, primul lucru pe care l-am făcut a fost să intru în arhive, pentru că era necesar pentru a documenta în plus anumite evenimente pe care Ion Rațiu le menționează. Și una dintre arhivele importante, deși suntem aici în anul 1940, sau mă rog, pornim cu anul 1940, dar pentru următoarele volume, una dintre arhivele importante pe care a trebuit să o studiez și pe care continui să o studiez a fost arhiva fostului serviciu secret al regimului comunist, al securității. When I started editing the diary, I turned to the archives because I needed to document events that Ion Rațiu mentions in his book, in his diary. And one of the important archives that I have access to and I still continue studying is the archive of the former Securitate. Ion Rațiu a fost urmărit de Securitate, dosarul Ion Rațiu creat de Securitate începe în anul 1955. Practic, cum vedeți, al doilea volum.
și se termină în ianuarie 1990. Deci sunt 35 de ani în care, gândiți-vă câte generații de ofițeri de securitate au stat să-l urmărească pe Ion Rațiu, pentru că m-a amuzat chestia asta, că de fiecare dată la 5-7 ani constatam alte nume de securiști în dosar. Apăreau alți securiști, și alți securiști, și alți securiști. Și mă gândeam chiar că dacă ar mai fi trăit acești oameni, am fi putut să adunăm într-o sală un număr impresionant. Să-i punem să ne țină... Martorii. Exact. Să fie lectori, da? În Ion, să ne explice exact problematica. Because Ion Rațiu was indeed monitored by Securitate starting 1955, so the second volume of his diary, and up to January 1990, so over 35 years, there were generations of Securitate officers who followed him, and it is amusing to see that every 5 to 7 years there is a change in the names of the officers who followed and monitored him. It would be impressive if they were alive now, together all of these officers in one room, and they could give us a lecture on Ion Rațiu. Cu cât e dosarul mai mare din arhiva securității, cu atât persoana era mai importantă, dar ăsta e un prim criteriu, un prim indiciu. Iar în cazul lui Rațiu se confirmă acest indiciu, pentru că este un dosar voluminos. The bigger the file in the archive, the more important the person was, and this assertion is also confirmed in Ion Rațiu's case. Și studiindu-l, constați, e un mare noroc, de fapt, pentru mine ca editor, să am în față două documente. Jurnalul lui Ion Rațiu și dosarul lui de la securitate. Pentru că le pui în oglindă și vezi două perspective, de multe ori, două perspective ale aceluiași eveniment. For me as an editor, it is very interesting to study the files, and I'm lucky as an editor, so to say, because I have two documents available, the diary on the one hand and the files of the Securitate on the other hand. And it is interesting to see two perspectives of the very same event. Pentru că apar tot felul de personaje mai mult sau mai puțin cunoscute, unele chiar necunoscute în dosarul lui Ion, în jurnalul lui Ion Rațiu, despre care n-aș fi știut mare lucru dacă nu ajungeam în arhive. Și cercetând dosarul, constați că acele personaje erau de fapt agenți secreți, informatori, colaboratori ai securității, trimiși de securitate să-l contacteze pentru ca cumva să se construiască o anumită operațiune care îl avea în vedere pe Ion Rațiu. It is very interesting for me because the people, the people's names are less or more known. The people who mentions in the diary and who the files also mention. And researching the files, I figured out that there were secret agents who were sent to contact Ion Rațiu in order to construct an operation around him. Am să-i dau cuvântul și lui Nicolae pe final, care vrea să ne spună